Și salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom face o reacție mult mai specială. Țineți minte că jocul FNAF Help Wanted de extrem de vechi, adică 2019, I don't know, bro. Da, și eu știu că jocul ăsta e foarte vechi, Help Wanted, dar aparent este o continuare. Așa că nu uitați, dați un like și subscribe. Welcome back for another week of career fulfillment and minimal social interaction. We know how challenging it can be to find a place where you feel that you truly belong, and to find a job that treats you mostly with respect and only infrequently with contempt. For that reason, we are excited to inform you that you did an adequate enough job the first time around to have you back. Also, there were no other applicants. So strap yourself in and get motivated to an appropriate degree. Because you ain't seen nothing yet. A fost tare. Chiar nu m-am mirat că jocul ăsta aibă continuare, așa că, da, sper că dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share, subscribe și comment și noi ne vom revedea probabil cu un episod de Five Nights at Freddy's Help Wanted. Pa, pa!